Dragi elevi, onorați părinți, stimați colegi, am încheiat un an școlar cu bune și frumoase rezultate. Împotriva unor impedimente, provocări, pe care împreună, ca o adevărată echipă, le-am depășit. Ca dascăl, ca manager, vă mulțumesc pentru efortul conjugat prin care am dovedit că școala noastră este una prestigioasă. Exponenții ei, elevi, cadre didactice, personal auxiliar, merită respectul și admirație pentru dăruire și implicare. Anul școlar de care ne despărțim a provat că în învățământ sunt oameni cu vocație, pentru care munca la catedră este arta de a modela și a forma generațiile viitoare, de a le da aripi și a le stădi speranțe. Vă asigur de respectul meu, de recunoștința părinților și a elevilor. Mulțumesc în direcție învățământ Soroca pentru îndrumare, promovare, susținere. Mulțumesc părinților pentru încredere și sprijin, elevilor pentru perseverență și tenacitate, colegilor pentru neobosita dragoste față de școală, ca instituție de prim rang. Dragi absolvenți, îmi pare rău că sunteți lipsiți de emoție și euforia sperate de absolvire, ceea ce de fapt era și sărbătoarea satului. În schimb, vă doresc ca fiecare să vă găsiți rostul și calea acolo unde vă doriți. Să aveți succese, să descoperiți noi conținuturi, să fiți înconjurați de oameni buni. Dragi elevi din clasa 1, v-am învățat literele de la A la Z. Acumulați cunoștințe, impresii, emoții dintr-o carte lectorată, dintr-o excursie virtuală. Scumpi absolvenții claselor primare, ați venit măriți, plecați rămurieri, ați venit mugurași, plecați fericieri. Vă urez un drum bun în țara cunoștințelor. Am avut o perioadă în care am trăit altfel, am gândit altfel, am învățat altfel. Toate acestea au demonstrat timp, răbdare și devotament din partea tuturor participanților la procesul educațional la distanță, transformându-l în unul de calitate. Am învățat să transmitem și să primim emoții online, să analizăm, să descoperim, să povestim, să evaluăm. Matematica să facă o statistică a evenimentelor petrecute lângă cei dragi. Limba străină să nu fie obstacol pentru nimeni. Vacanța să rămână în istoria plăcerilor frumoase. Câte locuri frumoase nu ar fi pe globul pământesc, cel mai frumos este acasă. Citiți, ascultați, cântați, dansați, meditați. Creșteți frumos și sănătos. Uite că anul școlar s-a apropiat de final. La lecțiile de educație plastică și educație tehnologică am studiat multe și de toate. Am experimentat cu materiale și instrumente, tehnici noi de artă, am realizat colaje digitale, am organizat expoziții virtuale pentru diverse evenimente. Mult succes, dragi copii, și în continuare! Și nu uitați, suntem creativi! Chiar și pe timp de vacanță. Aceste cărți simt lipsa mânuțelor voastre. Sunt sigură că iubitorii de a citi și-au găsit cartea preferată în formatul electronic. În această sală mare și frumoasă a bibliotecii răsună ecoul cu dor și drag de cititor. Mișcarea înseamnă viață, sportul înseamnă viață. Deci vă îndemn în fiecare zi în rutina voastră zilnică să includeți cât mai multă mișcare și exerciții fizice. Vă doresc să aveți o vară frumoasă, să acumulați multă energie pentru realizările, provocările și oportunitățile care ne așteaptă. Tuturor o vacanță cât mai plăcută, mai călduroasă și plină de seninătate în toate.